بتمن دعتو يش بتمن بتمن دعتو يش بتمن بتمن دعتو يش بتمن بوتا بوت بوتا دا بتمن. Salutare și bine ați venit la un nou episod aici pe canal. Este luni seară, am trecut de un weekend league obositor, enervant, groaznic și fascinant de prost. Am vrut să vorbesc în seara asta cu voi despre cele petrecute la weekend league, despre cum am vrut să schimb și să diversific formația, însă bineînțeles că EA Sports și FIFA nu m-a lăsat să fac acest lucru, nu m-au lăsat să încerc ceva nou, arătându-mi din nou că atât se poate, ăsta e nivelul și cu ce avem, cu aia trebuie să ne descurcăm și cu ce avem, cu aia trebuie să ne obișnuim. Pentru că în momentul în care un jucător este OP, va fi OP și trebuie să-l folosești, pentru că altfel ești mâncat. Așa am fost cu 8 ore înainte de a se termina Weekend League. Așa am fost undeva la ora 1 noaptea, 12:30, 1 noaptea. Aveam doar 9 victorii din 18 meciuri. Cumva s-a simțit groaznic, cumva s-a simțit ca 9 victorii din 24, din 25 de meciuri. Eram chiar panicat înăuntru meu până când am dat triunghi și am văzut că erau 9 din 17-18 jucate, ceea ce însemna că încă sunt la un procentaj de 50%. Am încercat să-mi diversific puțin echipa, să joc puțin diferit. L-am cumpărat pe Neymar. Neymar este într-adevăr un improvement, un improvement mare, mare de tot. Deși și Felipe Anderson era superb, Neymar este cu vreo două clase peste el. Am schimbat partea stângă a apărării și l-am introdus pe Toshiba și pe Kurzawa. Au stats-uri bune, dar niciunul nu sunt Mendy și Varane. Sau Mendy și Varane, sau Mendy sau Varane, sau cum vreți să-i spuneți. Mendy și Varane sunt indispensabili, indispensabili pentru o echipă de astfel de buget. Da, când trecem mai sus, putem să luăm un Desai, un Maldini, un Theo Hernandez pe stânga. Dar la nivelul ăsta, Varane cu Mendy trebuie să fie în echipă, fără discuții. Mă uitam aseară, în timp ce mă jucam, pe stream-ul lui Ovi, Ovidiu Pătrașcu. Și Doamne, cât de bine juca cu Curtis Jones. Am tot vrut să schimb Essien-ul din echipa mea, dar nu știam ce să iau, nu eram sigur ce voiam să iau și de ce vroiam să scap, mai bine zis. Astfel că am stat și uitându-mă la stream-ul lui, am văzut că e atât de bun Curtis și că merită și că ar trebui să-l fac. Astfel că m-am decis să-mi iau resursele la Pudicat de prin club și să văd ce nu folosesc chiar deloc spre niciodată și de ce aș putea să scap fără resentimente. Îți dai seama, când l-am văzut aici pe Parejo, am zis, ioi tati, tu ești. Casemiro la fel, Handanovic la fel, un Walker, mai aveam deja un Walker, am zis, ăsta e momentul, acum ori niciodată, să ne facem altă soartă. Și am început să-l fac pe Curtis Jones. Vreau să mai menționez că în spatele meu rulează acum o înregistrare a ce s-a întâmplat aseară în timp ce îmi dădeam cu rage și încercam să dau afară tot ce se poate din clubul meu, pentru că nu mai puteam, îmi venea să fac absolut cu nervii. Pe partea dreaptă am jucat cu Tavernier și Gomez
iar în poartă îl aveam pe Van der Sar. Tavernier îl arată insane. Și da, este o idee mai bun decât Walker. O idee mai bun decât Walker. Se demarcă un pic mai ușor, este un pic mai agil, îl găsești un pic mai bine pe teren. Însă nu merită să-l scoți pe Van Dijk pentru a-l băga pe Gomez pentru a fi Tavernier în 10. Nici de cum, absolut deloc. Nu vrem asta, nu ne dorim asta. Îl vrem pe Virgil CB. Chit că nu arată a avea pace-ul ăla nebun pe care îl are Gomez, pe care îl are Varane, este stâlp. Aici deja mă uitam și eram doar hai să-l fac odată. Am reușit să-l salvez pe Beckham, nu aș fi vrut să-l dau pe Beckham și cred că am reușit să-l salvez și pe ăsta, cum îl cheamă, și pe Tavernier informul, nu Tavernier acel headliner, că pe ăla l-am. Pe Gomez nu m-a interesat că-l dau sau nu, nu mai este scump și cred că l-am salvat și pe ăsta, Rodriguez, sau pe Rodriguez până la urmă l-am dat, nu mai știu, nu mai sunt sigur de această... Ba, l-am salvat, da, am reușit și l-am salvat. Am dat Neuer, am dat David Silva, am dat Lewandowski. Hai că nu făceam cine știe ce cu ei. Și dacă vreau să fac un icon SBC ce vine, am, e ok, nu mă plâng, am avut nevoie. Dacă tot am avut de făcut SBC-uri, am avut și 4 pachetele, de care nu mă pot plânge chiar atât de mult. Mi-a dat, nu știu dacă aici în primul pachet, nu, în primul pachet nu mi-a dat nimic, era și culmea că era un simplu pachetel, dar mi-a oferit așa puțină satisfacție la un moment dat. Din acest pachet, din câte știu, este un board down, brazilian LB de la Manchester United, îl avem pe Alex Teixeira. Așa aș fi vrut ca acest card și acest jucător să joace bine la United, atât de bine a jucat la Porto, atât de bine l-am și prins live, dacă nu mă înșel, jucând la Porto, când eram eu în Portugalia, și nu știu ce se întâmplă cu el la United, că nu există. Avem un Prime Electrum Player Spec aici, nu mai știu exact ce a ieșit sau dacă a ieșit ceva. Nu, n-a fost nimic, a fost Paco Alcacer. Iar pe ultimul pachetel nu se putea, așa frumos, de încheiere, de seară, un troluț, un mic troluț, avem walkout. Mi-am dat seama că e Champions League, am văzut Franța și am sperat. Până aici, că aici am văzut LM Bayern și am zis Super Kingsley Coman! Așa arată echipa acum, cu Curtis Jones aici la mijloc. Nu pot să spun că s-a mișcat la fel de bine în astea 8 meciuri cum am văzut că se mișcă la Ovidiu. Însă, cred că ar trebui să îi caut cumva o altă poziție sau ar trebui să îi pun ceva la instructions. Îmi pare că nu stă nici în apărare, nici în atac, este într-adevăr undeva acolo la mijloc, este undeva acolo de unde pleacă atacurile, în schimb aș vrea să-mi fie undeva unde are o pasă decisivă, să-i văd o sclipire, să văd ceva, să văd o contribuție majoră la echipă, cum până la urmă a avut și Rooney. Mi se pare mie că nu mă potrivesc pe stilul lui Rooney. Mi se pare mie că nu este pentru mine acest card. Însă 19 meciuri, 11 goluri, 3 asisturi, nu este atât de rău. Tobido ăsta mi-a dat și gol. Deci Toshiba ăsta mi-a dat și gol și mi-a dat un gol insane. Mi-a dat o foarfecă random. Total random. Mingea a sărit total random.
el a ajuns să dea forfecă. În rest, în astea 17 meciuri pe care le-am jucat cu el, nu mi s-a părut la înălțimea lui Varane, nu mi s-a părut că stă bine, nu mi s-a părut că se așează bine. Tavernier, v-am spus, se mișcă binișor. 26 de meciuri, doar 2 asisturi. Dacă e să mă uit la Walker, 87 de meciuri, 3 goluri și 2 asisturi. Tot pe acolo, nu ai nevoie de la un RB de mai multe, însă am zis că poate o să conteze un pic mai mult ișor pe isul ăsta. Cu Zawa, în schimb, mi s-a părut în astea 20 de meciuri slăbuț pe poziționare, cumva nu era niciodată unde trebuie. Revenind la Curtis Jones și la ce aport vreau să aducă el echipei, dacă mă duc să mă uit la SN, ce a făcut el în aceste meciuri jucate pentru echipă, în 460 de meciuri jucate cu SN, 460 de meciuri, am 30 de goluri și 81 de asisturi cu un card care are 72 la shooting, 3 skill moves, 3 weak foot, care are un finishing de 65, un crossing de 67. Am reușit totuși să dau 30 de goluri și 81 de asisturi cu el. Păi cam aș vrea să se ridice și Curtis tot la nivelul acesta. Neymar a intrat în echipă foarte bine, 27 de meciuri, 23 de goluri, 20 de pase de gol, toate la Weekend League. Adică nu pot să zic acum că vai, îl mai aveam de-o mai jucat și la squad battle sau nu. Toate astea în Weekend League, 27 de meciuri la Weekend League, 23 de goluri, 20 de asisturi. Fucking insane, fucking insane. În rest, știți echipa, nu știu exact ce îmbunătățiri aș mai putea să fac, să adaug, să fie, să habar nu am. Așteptăm noul Team of the Week, unde probabil o să fie Aubameyang după ce a dat un hat-trick. O să vedem ce o să se întâmple. Probabil am să mă pun să-l fac pe Cucurella, sau cum îl cheamă pe băiatul ăsta, de este Future Star, da, Cucurella, pare că are insane de multe. Play 25 games with Cucurella in your squad, vai de viața mea! Incredibil de multe, mai sunt 27 de zile pentru a-l face. Uf, da. Să vedem când apar și icon swap-urile, să vedem ce se mai întâmplă pe parcurs. A, da. Și din cauza echipei și testărilor pe care le tot făceam, o să am doar rank 2 la Division Rivals, nici măcar 12.000 de puncte nu am reușit să fac. Și chiar m-am salvat așa pe In Extremis. Mi-au mai rămas azi dimineață de jucat 6 meciuri cu 5 meciuri de fapt. Printr-o minune am reușit aceste 14 victorii. Bă, na, sunt mulțumit având în vedere că am început groaznic, că eram 1 cu 4, după care am ajuns 7 cu 4, după care am fost 7 cu 8, după care am fost 9 cu 8 și așa mai departe, reușind să termin cu 14 victorii din 25 de meciuri jucate, nu le-am mai jucat pe ultimele 5, nu avea rost, e ok. Goal 3, as always, OP, hopefully. Vă mulțumesc că v-ați uitat și la video-ul ăsta, am vorbit incredibil de mult. Pe mine mă puteți găsi pe Instagram, mă puteți găsi pe Facebook, mă puteți găsi... Atât, las-o așa. Mă puteți găsi pe Instagram și pe Facebook, aveți link-urile în descriere. Până data viitoare, nu uita să apeși pe butonul de like, să dai un subscribe și, bineînțeles, joacă FIFA, că nu vrei să fiu eu mai bun decât tine. Te-am pupat. Ciao. Bătămen, da tu, ești bătămen. Bătămen, da tu, ești bătămen. Bătămen, da tu, ești bătămen. Bătă, da bătămen.